Salutare și bine v-am găsit! Sunt Alex și astăzi, așa cum v-am obișnuit și în trecut, avem o invitată specială. Este alături de mine Viviana, brutar artizan, biotehnolog, super profesionistă, mama la Maia, cum îmi place mie să-i zic. Și astăzi o să facem o rețetă super interesantă. Bună, Viv! Ce faci? Bună, Alex! Bine, uite, am adus și Maiaua, ca să arătăm despre ce e vorba, dacă tot... Am adus un copil, unul dintre copiii mei, l-am adus aici. Dar pentru că urmăritorii tăi mă gândesc că nu au Maia acasă, eu o să vă spun câteva cuvinte și despre Maia, dar pentru că e dificil să ai Maia acasă, o să facem cu drojdie, dar îți dau rețeta și pentru Maia, bine? Super! Deci o să primiți două rețete. Ele vor fi în descriere, atât cea cu Maia, cât și cea cu drojdie. Da, pașii sunt similari. Credeam că urăști drojdia, așa. Nu urăsc. Nu urăști? Nu, adică înțeleg că oamenii o folosesc și pe ea. Și na, într-adevăr e mai simplu, e mai rapid cu drojdie, dar nu căutăm neapărat rapid, știi? Adică nu vrem fast food, vrem slow food. Și ce o să facem mai exact astăzi? Focaccia. Facem focaccia. E una dintre cele mai ușoare, de fapt, și de-aia am și venit, ți-am propus focaccia pentru că e ușor de făcut, foarte ofertant, așa, poți să o diversifici mult. Am înțeles, deci în traducere merge cu orice, cu ce exact, aveți prin e cu de toate, exact. Și o să facem focaccia aia italienească, clasică. Aia e focaccia, da. Da, exact, nu varianta subțire. Aia e o lipie sau un naan sau... Da, pe post de pâine în unele restaurante atunci când îți comanzi o ciorbă. Da, și zic că e focaccia. Da, nu. Deci nu, aia nu e focaccia. O să vedeți astăzi cum trebuie să arate o focaccia și o să vedeți din mâinile unui profesionist. Pentru că asta facem. Diferența dintre a reproduce o rețetă și de a învăța bazele unei rețete, ca la rândul tău să poți crea mai departe, este foarte mare. Asta încercăm să facem aici, pe canalul Bun de Cop, să aducem din ce în ce mai mulți profesioniști, ca voi, la rândul vostru, să înțelegeți de ce-ul din spatele unei rețete, ca să puteți dezvolta mai departe și voi alte rețete. Exact. Bun, ingredientele sunt pregătite, sunt cântărite, notațiile și apoi o să ne apucăm de treabă. Deci avem toate ingredientele cântărite și pentru simplitate vă zic că toate ingredientele le punem în acest bol și le amestecăm. Și sarea, și apa, și uleiul. Hai să zic un mic secret pe care nu-l știu foarte mulți, legat de gluten. Glutenul are nevoie de timp ca să se formeze. Dacă eu după ce amestec pâinea imediat încep să o frământ în gol, pentru că glutenul încă nu este format. Și atunci va trebui să frământ foarte mult timp. Așa că o să amestecăm până când nu mai este făină uscată și după aia o să o lăsăm la odihnă vreo 20 de minute. Am înțeles. În 20 de minute o mare parte din gluten ar trebui să fie format și o să frământăm aluatul. Le recomand celor de acasă să folosească o făină cu proteină peste 11 și nu este o chestie SF treaba asta, scrie pe pachet. Da. Proteină și ar trebui să fie peste 11 proteină. O să acopăr aluatul, las 20 de minute în pauză și după 20 de minute o să vezi cum se schimbă. Stai, uite cum arată acum, trag de el, se rupe, îl vezi? Deci nu e deloc legat. Vezi? Pentru că nu este glutenul format, el se rupe, o să vezi cum își schimbă consistența. Același lucru e valabil și pentru cozonaci și pentru orice alt aluat pe care îl faceți. Lăsați-l într-o pauză 20 de minute, maiaua, adică asta, că ziceam că acum cât timp se formează glutenul, pot să-ți povestesc un pic despre asta. Maiaua asta e de fapt apă și făină în care se găsesc microorganisme. Da. Și ele nu sunt antrenate cu zahărul, nu sunt obișnuite cu zahărul și trebuie să le antrenezi ca pe un sportiv care la început e mai așa, dar după aia pe măsură ce face exerciții începe să devine din ce în ce mai bun. Zahărul trage din celule apa și astea nu sunt pregătite pentru treaba asta și o mare parte dintre ele mor. Da, zahărul e higroscopic. Exact. Și se pune și creează o presiune osmotică mare
Astea nu sunt obișnuite, alea care supraviețuiesc trebuie să se reobișnuiască. Și eu antrenez maiaua asta să reziste la zahăr. Și după ce o antrenez câteva zile, o folosesc în cozonac. Și se dezvoltă mult mai multe arome. De fapt, ăsta e secretul maielei, că dezvoltă multe arome din cauza fermentării lungi. Au trecut 20 de minute. Taram! Și acum o să se arăt cum frământ eu aluatul. E bine înainte să avem mâinile ude ca să nu se lipească foarte tare aluatul. În general, dacă e un aluat cu un procent mare de hidratare, atunci trebuie să îl lucrăm cu mâinile umede. Ok, mie îmi place să fie foarte ordonat. Țin mâna lângă mine, cu palma în jos și trag de aluat și îl duc în centru. Uite, vezi cum e? Nu se mai rupe când trag de el. Văd. Așa, și fac câteva ture. Nu trebuie frământat foarte mult pentru că deja glutenul există, este deja format. Dacă ar fi trebuit să-l frământ atunci, imediat după ce am amestecat ingredientele, nu s-ar fi comportat așa, adică uite cum e din ce în ce mai fin. Da, exact asta înseamnă gluten, elasticitate, textură. De multe ori chiar mă atac atunci când cineva are pretenția de la o prăjitură fără gluten sau un cozonac fără gluten să se comporte ca unul normal, adică să fie la fel de pufos, la fel de elastic, fără a aduce un adaos chimic. Eu nu sunt un specialist al pâinilor fără gluten și sunt alți brutari care se pricep foarte bine să facă. Din ce am văzut așa pe internet, arată foarte bine, adică dacă chiar știi să lucrezi fără gluten, poți să faci niște lucruri care să arate la fel, știi? Cumva. Da. Ok, nu o să frământ foarte mult. Din punctul meu de vedere e suficient. Așa arată aluatul acum. După ce frământați aluatul, să puneți un pic de ulei pe fundul vasului ca să se dezlipească după aia mai ușor. Bun, și acum o să lăsăm o oră jumătate să fermenteze. Te rog să-l acoperi tu. După o oră jumătate îl punem în tavă cu foarte mult ulei și îl lăsăm iarăși să mai fermenteze, după aia la cuptor. Perfect. Perfect. Bun. Bun, am ajuns în momentul în care aluatul este gata fermentat și trebuie să-l punem în tigaie. Bun. Folosim hârtie de copt și foarte mult ulei. Îl întind în tigaie. E bine să avem o tigaie de fontă, nu? Da, te ajută tigaia de fontă, poți să faci și în tava cuptorului, adică cine nu are tigaie de fontă, doar că trebuie să facă o cantitate mai mare de aluat. Asta e tot, adică o cantitate dublă decât facem noi acum. Am înțeles. Așa. Apăs cu degetele și acum o lăsăm, o mai lăsăm încă o oră jumătate. Am înțeles. Ultima fază de fermentare. Fază. Da, exact. Ultima fază de fermentare, după care o să mai punem ulei deasupra și începem să adăugăm ingredientele, toppingurile pe care ni le dorim. A fermentat deja, a trecut o oră jumate. Următorul pas, înainte să băgăm în cuptor, ar fi să punem uleiul deasupra, scoatem gazul cu degetele, după aia punem toppingurile. Puteți să folosiți ce topping doriți. Noi am ales măsline, avem aici și niște fulgi de sare, rozmarin, roșii cherry, posibilitățile sunt multiple. Da, puteți să puneți și brânză, dar în partea a doua. Deci brânza nu se pune de la început, se pune la jumătatea timpului de coacere. Cuptorul încins în prealabil la 200 de grade și ulterior o să vă arătăm un mic secret. Da, bun, deci mă apuc de treabă. Da. O să torn uleiul, ulei din abundență, cum ziceam, nu trebuie să fie un ulei de foarte bună calitate, pentru că oricum o să intre la cald, la temperatură foarte ridicată. Și acum încep să pun toppingurile. Fulgi de sare. Așa, o să pun și rozmarin. Și vezi că avem aici un ibric cu apă. Și îți amintești că am pus în cuptor, în timp ce am dat drumul cuptorului să se încingă, am pus și o tava cuptorului pe fundul cuptorului goală. Asta ajută la orice fel de pâine să facem aburi.
și cum nu toate cuptoarele au aburi, o să facem noi aburi cu apă rece, nu trebuie să fie neapărat fierbinte. O să turnăm în tava cuptorului. Tava încinsă. Da, exact, imediat după ce băgăm pâinea sau, mă rog, în cazul nostru, focaccia. Super. Am vrut să folosesc cuptorul meu cu aburi, dar Viviana a zis nu toată lumea are cuptor cu aburi, trebuie să facem noi aburi, o să le arătăm cum și e mult mai simplu așa pentru că va fi la îndemâna oricui. Exact. Noi am umplut ibricul ăsta, dar sunt suficiente 150 de grame de apă. Oricum asta se reglează, chiar și temperatura cuptorului. Dacă cuptorul vostru se încinge foarte tare, puteți să scădeți temperatura data următoare, deci nu e musai să fie 200 de grade. Dacă arde, mai scădeți temperatura, dacă nu coace suficient de bine, mai ridicați temperatura. Ideal ar fi să aibă un termometru în cuptor, dar puteți să observați și vizual treaba asta. Am și eu o rugăminte. Ia să vedem. Știu că nu ești fană roșii. Băi, mie îmi plac roșiile, dar nu-mi plac coapte. Adică crude cu două mâini. Da, să știi că nu facem ciorbă aici, chiar, nu știu, mă gândesc că vizual ar da bine. Mie îmi plac roșiile coapte și sunt de părere că prima dată mănânci cu ochii. Mă gândesc că ceva roșu aici. Știi, da, e un sacrificiu pentru frumos, atât. Pentru frumos, da? Sunt de acord așa. Păi când pregătim ceva, îți dai seama, online, la televizor, primul impact știu. vizual. Așa e. Bine, hai, fie. Hai că dar te las pe tine să faci asta dacă tot ești atât de pasionat de frumos. Da? Îmi zici tu când să mă opresc. 3? Hai, fie 4. Te pun aici unde avem să nu fie foarte simetric. Arată și miroase extraordinar. O vom scoate din această hai să o scoat. Hai să te ajut. Hai că nu e mare. Și eu recomand să se răcească pe un grătar, ca să nu, altfel se păstoșește pe fund, știi? Umiditatea aia se păstrează. O să scot cu totul. Da, ok. Și o să se răcească și după ce se răcește, o tăiem, o împărțim și o mâncăm. Focaccia s-a răcit și a venit cel mai frumos moment al rețetei, degustarea. Am văzut că ai întors-o spre tine cu partea care nu are roșii. Da. Mamă, ce bine arată. Ce puffy este. E colțul, nu? Mamă, ce bine arată. Ia uite ce textură avem aici. Mă pricep, asta vreau să zic. Da. Modestia n-a fost vreodată. Modestia? Am întrebat că dacă mergea cu mici. Ar ține în toată mușcă. O întrebare din public. Mamă, ce bună. Foarte aromată. Știu că zic asta la fiecare rețetă, dar trebuie să încercați. Cu fiecare rețetă pe care o adăugăm pe site, parcă e din ce în ce mai bine. Mamă! Și mirosul. Deci pe mine m-a cucerit pur și simplu mirosul ăsta de rozmarin. Când am băgat-o în cuptor și a început să miroasă aici, în tot spațiul ăsta, cred că a ajuns și pe afară mirosul. Te-ai oprit la roșii. S-a oprit și la roșii. Mie mi-a plăcut extraordinar de mult. Concluzia, încercați-o neapărat. Îți mulțumesc mult de tot, Viv. Și eu îți mulțumesc. Ești o profesionistă în toată puterea cuvântului. Mulțumesc și mulțumesc de invitație. Te mai așteptăm pe la noi. Mai vin. Și nu uitați, like, share, subscribe pentru că ajută. Pa! Cu ce începem? Bun. Începem cu începutul. Noi am început cu finalul până acum. Da, dar acum începem cu începutul. Așa fac brutarii, n-am ce să fac, știi? Da. Prima noastră interacțiune acum câțiva ani a fost direct așa cu o ceartă, mamă. Mă rog, nu vreau să zic nimic, că e emisiunea ta, știi? Dar nu e nicio problemă, avem bloopers la final. Da, n-a fost nicio ceartă, adică l-am pus la punct și aia a fost. Și el ține minte că a fost o ceartă, că n-a comentat nimic, el n-a venit... Dezvolt o serie de rețete pentru... Mi-ar plăcea să-ți jurizez un cozonac. Mie? Să-mi jurizez un cozonac?
Nu. Nu faci cozonac? Ba, eu fac cozonac, dar mi-ar plăcea să jurizez eu ție un cozonac. Da, Doamne! You again. What the fuck? Bine, Doamne, bine. Bun. Să vină hate-ul.